Bună ziua, dragi prieteni din Vărsător. Haideți să vedem la Vărsător. În zauri. Văd aici o despărțire bruscă, dar și dumneavoastră doreați aceste despărțire, doreați această, pentru că văd că sunteți fericiți pentru ce se întâmplă, că nu vă afectează să zic că suferiți sau nu, plângeți sau nu. Văd că există dragoste, sentimente între dumneavoastră și această persoană la care vă gândiți, dar că dacă această persoană hotărăște să despartă, dumneavoastră sunteți de acord. Nu aveți nicio... Parcă și dumneavoastră vă doriți la fel. Apoi văd tot persoane care vor să se căsătorească, care se gândesc la căsătorie sau se gândesc la o relație în care nu ar fi bine să facă pasul încă sau să mai aștepte, da? Să mai aștepte, încă nu. Unii se simt, pentru că se simt în această relație că vor acea persoană cu care sunt, vor să o controleze, să o țină legată, da? Și nu vrea, vrea libertate. Vărsătorul este un semn liber. Și aici văd ceva vrăj, văd diavolul aici și arată ceva, asta înseamnă ceva... vrăși pentru dragoste, deci poate că acea persoană vă face să fiți împreună sau vrea să vă facă ceva, da. Deci, să vă atragă, să vă lege. Așa. Ceva supărare trecătoare în dragoste, parcă sunteți supărați, dar va trece. Totuși, vă văd un copil, poate să aveți un copil mai târziu și veți avea casă, vă veți muta împreună, exact așa cum vă doriți, cu bucurie, cu căsătorie, dar nu știu dacă va dura, dar totuși bine vă văd. Cam asta a fost, dacă vreți consultație privată, vă las numărul de telefon sub video. Vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.